Efectul de recență, numit în engleză recency bias, este o distorsiune cognitivă care ne face să ne supraestimăm importanța informațiilor recente și să le acordăm o pondere mai mare în luarea deciziilor decât informațiilor mai vechi, dar potențial mai relevante. În contextul investițiilor și tradingului, acest bias poate duce la greșeli costisitoare. Dar hai mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 6/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA, 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 55%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 60,9% și sub medie 39,1%. Am văzut în calendarul economic că sondajul făcut de ISM arată o expansiune a condițiilor de business în SUA, fiind peste valoarea de 50. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. După cum se vede, ieri piața a fost împărțită, ușor pe scădere. Indicele volatilității, VIX la 9 zile, nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 73, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici, Russell 2000, mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021 și subperformează față de S&P 500. Toți indicii au scăzut ieri. Fed menține dobânda de politică monetară la un nivel destul de ridicat și continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Să revenim la subiectul de astăzi. O să fac o serie de episoade despre posibilele capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții și trading. Lăsați-mi un comentariu dacă cunoașteți capcanele în care ne poate atrage propria minte. Haideți să vedem cum se manifestă recency bias. Este vorba despre atragerea către tendințe recente. Traderii pot fi predispuși să investească în active care au performat bine recent, ignorând factori fundamentali sau riscuri asociate. Informații importante din trecut, cum ar fi crize economice sau performanțe ale companiilor, pot fi ignorate în favoarea datelor recente care pot fi distorsionate de factori temporari. O scădere recentă a prețului poate determina unii investitori să vândă din panică, ignorând potențialul de creștere pe termen lung. Se poate întâmpla ca un trader forex să observe o depreciere a monedei euro în raport cu altă monedă. Convins că tendința va continua, decide să vândă euro fără să țină seama și de alți factori, cum ar fi rata dobânzii de politică monetară sau zone de suport de unde prețul ar putea să întoarcă trendul. Consecințele determinate de un bias cognitiv comportamental de recență pot duce la o performanță slabă. Investițiile bazate pe tendințe recente pot duce la pierderi semnificative dacă tendința se inversează. Supraponderarea activelor cu performanță recentă poate duce la un portofoliu dezechilibrat și riscant. De asemenea, ignorarea informațiilor din trecut poate face ca investitorii să rateze oportunități de investiție valoroase. De exemplu, investitorii care au cumpărat acțiuni la prețuri ridicate în timpul bulei .com din anii 2000 au fost afectați de acest bias, deoarece au ignorat riscurile și au investit în companii tehnologice doar pentru că acestea erau la modă în acea perioadă. Un exemplu clasic este investiția în acțiuni care au crescut semnificativ în ultima lună fără a analiza factorii fundamentali ai companiei sau riscurile asociate cu o creștere rapidă. Această tendință recentă poate fi cauzată de factori temporari, cum ar fi hype-ul din jurul unei noi tehnologii sau o manipulare a pieței. Pentru a combate recency bias, trebuie în primul rând să conștientizăm că este o prejudecată și impactul negativ pe care îl poate avea asupra deciziilor de investiții.
Este important să se realizeze o analiză fundamentală amănunțită a companiilor sau activelor înainte de a investi, luând în considerare factori economici, financiari și de management. Diversificarea portofoliului cu o varietate de active poate reduce riscul asociat cu recency bias. De asemenea, adoptarea unei strategii de investiții pe termen lung poate ajuta la evitarea luării deciziilor impulsive bazate pe tendințe recente. Recency bias este o prejudecată cognitivă care poate avea consecințe negative semnificative pentru investitori și traderi. Combaterea acestei prejudecăți prin conștientizare, analiză fundamentală, diversificare și o strategie pe termen lung poate duce la o performanță mai bună a investițiilor. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile următoare. Mai nou, puteți să-mi lăsați mail-ul dumneavoastră, linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!